Seria națională a campionatului Moldovei la mini-fotbal s-a reluat cu un derby. Campioanele ultimelor două ediții, Ecolux și Mod Progres, au oferit un nou spectacol într-un meci direct după o pauză de circa o lună de la suspendarea campionatului. Campioana în exercițiu Mod Progres a impus fără drept de apel și în cel de-al doilea derby al sezonului în fața lui Ecolux, scor 4-0. Elevii lui Dorin Coceban au marcat prin Constantin Nițe, Vyacheslav Lisa, Sergiu Nicolaiciuc și Corneliu Păvălache. Suntem mulțumiți de rezultat, un rezultat echitabil, pe merit. Bravo băieților de la Ecolux, au luptat. În general, ok. Am pierdut din cauza că am făcut prea multe greșeli. Ei ne-a pedepsit noi pe greșelile noastre. Ocazii de care le-au avut nu le-am marcat, dar e ca greșelile noastre s-a folosit de greșelile noastre. După această victorie, Mod Progres a acumulat 20 de puncte și a revenit în fruntea clasamentului. Ecolux e pe 2 cu un punct mai puțin. În campionatul Moldovei la mini-fotbal participă 68 de echipe care reprezintă 20 de localități din Moldova.